ce este vorba. Cine ajunge în 30 de minute cu un manual de muzică la colegii mei în foișor, câștigă un premiu surpriză din partea primăriei Turnul Măgurele. Așadar, rămâneți pe recepție, ascultați Radio Sud și așteptați și celelalte concursuri lansate de către Radio Sud și primăria Turnul Măgurele. Bine, suntem pe care să dăm drumul primul concurs al celor de la Asociația Motivați pentru Reușită. Înainte de toate, o să-i dau microfonul să vă spună câteva cuvinte în ceea ce constă aceste minunate concurs. Demonstrația noastră de sport în scaun rulant. Noi suntem Asociația Motivați pentru Reușită din Turnul Măgurele. Avem sediul la Liceul Unirea, o parte dintre voi care sunt de la Liceul Unirea probabil ne cunoaște. Și astăzi o să facem o scurtă prezentare de sporturi în scaun rulant, posibilitățile persoanelor cu referitor la posibilitățile persoanelor cu dizabilități, cu mobilitate redusă, utilizatoare de scaune rulante sau cu mobilitate redusă și foarte redusă, care se deplasează pe sârșe, cadre de sprijin și alte dispozitive de deplasare. Începem cu o demonstrație de tenis în scaun rulant. O să joace un membru al asociației noastre, utilizator de scaun rulant, Crăciun Flavian se cheamă, și un viitor mare jucător de tenis din Turnul Măgurele. El se numește Dragoș Călin, îl cheamă, face tenis de aproape 3 ani de zile, se antrenează cu domnul profesor Doru Păun. Vă mulțumim încă o dată pentru participare și sperăm să avem în continuare tot sprijinul vostru. Vă urăm o zi plăcută și distracție plăcută la sărbătorile Dunării. Cu siguranță merită aplauze. Aplauze pentru acești oameni minunați care dau totul pentru a face un lucru minunat pentru noi. O adevărată dovadă că se poate. Dacă vrei, se poate. Merită aplauze, merită încurajările noastre și așteptăm cu nerăbdare să îi vedem la lucru, ca să zicem așa. Cred că avem un câștigător pentru concursul de la Radio Sud. A ajuns cineva pe role. Da, ai venit tu așa repede că ai fost pe role, nu? Cu un manual de muzică. Și o să te rog, Costi, să te ocupi tu.
pe mine? Nu, că are niște treabă. Trebuie la ea de... The memory of you, still in your song. The best of the